Și ți arată search J până G. Este adevărat, oameni buni, este adevărat că nu, o să vă las eu o pipi catastrofă în... Sau chiar mai mult, sau chiar mai puțin, sau chiar Handandala, sau chiar Handabarnam, sau chiar, dacă o să jur chiar acum, o să-i dați dislike, cred că da, da, să-i dați. Ba da, apăsați, dar ce vă uitați la clipurile lui? Ori da, ori nu, ce asta, nu? Ziceți mie, nu? Zici care are dreptate, ori eu, ori el. Să... Da! N-am. Da, dacă vreau să fie. Fasoli. Nu, nu este bun.